doctoriță care era de gardă la Spitalul Municipal Fetești a fost lovită de un pacient pe care îl consulta. Incidentul s-a petrecut în timpul unei investigații medicale. Bărbatul agresiv, un tânăr de 27 de ani, a fost reținut împreună cu o femeie de 47 de ani care îl însoțea. Conform Digi24, la data de 24 august anul curent, în jurul orei 3 dimineața, Poliția Municipiului Fetești a fost sesizată de un asistent medical din cadrul Spitalului Municipal Fetești cu privire la faptul că medicul de gardă ar fi fost agresat de un pacient. La fața locului s-a deplasat o echipă operativă, iar în urma verificărilor efectuate s-a stabilit că la camera de gardă s-a prezentat un bărbat în vârstă de 27 de ani, care în urma unei consultații medicale ar fi devenit agresiv cu medicul de gardă, o femeie în vârstă de 31 de ani, a anunțat IPJ într-un comunicat citat de Ager Press. Bărbatul este cercetat pentru săvârșirea infracțiunilor de amenințare, lovire sau alte violențe asupra unui cadru medical și tulburarea ordinii și liniștii publice. În acest caz a fost reținută și o femeie de 47 de ani, mama sa, care îl însoțea pe pacient, ea fiind cercetată pentru amenințare și tulburarea ordinii și liniștii publice. Cercetările sunt continuate sub coordonarea procurorilor din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Fetești. Potrivit presei locale, pacientul din Țăndăreni venise cu o problemă la picior, iar doctorița i-a recomandat să facă o radiografie în altă parte, întrucât laboratorul de radiologie al spitalului nu avea program la acea oră. A fost momentul în care pacientul s-a enervat și a lovit-o pe doctoriță cu pumnii în față. Cadrul medical a fost transportat ulterior la Spitalul Județean Constanța pentru a primi îngrijiri în secția de ORL, întrucât are fractură de piramidă nazală și alte traumatisme. Ministrul Sănătății Alexandru Rafila, aflat joi la Iași, a comentat acest caz la solicitarea jurnaliștilor. El a spus că agresarea personalului medical este o problemă care, din punct de vedere penal, reprezintă o faptă gravă, dar din punct de vedere moral, ține de educație. Soțul medicului agresat spune că nu este prima dată când se întâmplă un astfel de incident la spitalul din Fetești. Conducerea spitalului face o anchetă internă după incident, relatează Digi24.